Salutare fraților, eu sunt Remus, iar astăzi ne vom juca Brawl Stars. Știu că n-am mai făcut un episod pe canal de mult timp, doar că, n-am putut că am avut școală și chestii de genul. Doar că astăzi ne vom juca Brawl Stars, n-am jucat niciodată Brawl Stars pe videoclip. Și apropo, ignorați că mă cheamă Upscaler, ok? Nu dau 90 de gemuri doar ca să-mi schimb numele, ok? Deci o să mă cheme Upscaler. Deși am 233 de gemuri, nu prea cred că o să mi-l schimb acum, fiindcă eu vreau să strâng să mi-l iau pe Mechaleon, dar mă rog. Sunt toți brawlerii mei pe Most Trophies. Știu că nu prea am foarte multe trofee pe brawler, dar eu... No. Se mai întâmplă și sunt în clanul ăsta, deși e full, deci nu cred că puteți intra, adică nu cred, nu puteți intra, dar mă rog, așa, vreau să jucăm la ranked, așa că înainte, am silver 3, vreau să ajung la gold, dar înainte de a intra într-un match, v-aș ruga să apăsați pe butonul de like și de subscribe, până nu apăsați pe like, eu nu o să apăs așa că 3, 2, 1, ok, cred că ați apăsat și voi pe butonul de like, o am și pe Melody și hai să dăm play. Jucăm la ranked și să vedem ce putem face, heist. Nu prea îmi place mie heist-ul, dar cred că o să iau un leon. Dar cred că ar fi bun un leon aici. Hai că îmi dau invizibilitatea, mă secor pe acolo. Cred că va merge. Bun, haideți să vedem. Opa, așa. Dar știi ce? Nu știu dacă și pe filmare, dar când filmez pe telefon, jocul se mișcă în lag și nu înțeleg de ce. Bine, ce-i drept este că nici eu n-am cel mai șmecher telefon, cel mai scump iPhone 15 Pro Max. Am ceva Samsung Galaxy S23 și ignorați mesaj, dacă o să vedeți că primez mesaje, dar nu-i problema mea. O să încerc să le blurez pe toate. Opa. Așa. Și de aici, dă-i. Hai. Bun. Deci am terminat. Deci bine, n-am început primul meci, că deja am început. Have fun, yes. Ok. Opa, mai am puțin și fac gold 1. Bun. Ia zi-m rare decât rare, da. Na, nu e foarte bine, dar măcar... 1000 de coinuri. E ok și 1000 de coinuri. Credeți că se merită Brawl Pass ăsta? Adică Brawl Pass plus 50 de lei? Nu știu ce să zic. Adică skin-ul e fain, chiar e și maker skin-ul. Dar nu știu ce să zic. În fine, haideți să mai jucăm. Poate ajungem astăzi chiar și pe la un gol 2, gol 3, poate ajungem la Diamond, cine știe. Dacă aș ajunge astăzi la Diamond, ar fi un episod super reușit din punctul meu de vedere. Și avem Heist. La Heist ar merge... Cred că ar merge un Dynamite, dar nu l-am de rank 9. Cred că o să-l iau pe Gale. Da. Și... e ok așa. Bun. Ce vom putea face și în meciul acesta. Să sperăm că vom câștiga. Ar fi foarte ok. Am primele 2 pesuri din joc cumpărate. Deci o să vezi că am Mercedes, Gale și ăla Mecha Surge sau cum se numește. Mecha Paladin Surge, habar am. Ok, momentan cu adversarii joacă destul de bine. Mai ales stick-ul ăsta e bun. Ok. Hai că o ducem bine până acum. Opa. Ia uite-l pe Surge. Tocmai și spuneam de Surge. Hop. Îl cheamă G-Sen World. Hop. A încercat el. De ce am dat... De ce am dat chestia asta acolo? Da.
să zicem că nu prea am jucat-o foarte ok. Opa, opa, pleacă de aici. Pleacă. Valea, valea, valea. Ok. Mă gândesc să încep să fac... Să încep să fac și content cu Brawl Stars, nu doar cu Minecraft, fiindcă, nu știu, a început să-mi placă mai mult Brawl Stars-ul și pur și simplu am început să mă joc mai mult. Înainte nu prea mă jucam când făceam episoade cu Minecraft, doar că am început să-mi placă și să mă joc și eu mai mult. Opa, adică e șmecher așa. A primit un comeback destul de măricel. Brawl Stars-ul. Adică, de când s-au scos boxurile, jocul a fost cam nașpa. Adică, nimeni nu prea s-a jucat și... Opa. Bun, hai că am jucat-o bine. Momentan chiar am început foarte bine. Am făcut și Gold 1. Și deschidem un Mythic. Hai să vedem. Cineva dat din acest airdrop Mythic și... 200 de coins. Da, nu e chiar foarte bine, nu e exact ceea ce voiam, dar totuși este bine și așa. Nu pot să mă plâng. Maximul meu a fost de Gold 2 și clar o să întrec asta. Adică am avut Gold 2 fiindcă nici nu prea m-am jucat, mai mult mă jucam la trofee mari, dar vreau să încep să mă joc și la ranked, că chiar aș vrea să ajung la Master. Deci chiar dacă știu că nu o să ajung, totuși aș vrea să ajung la Master, că de îndată ce ajungi la Master, o să se apară că ai Master spre totdeauna și, na. Apoi, dacă nu reușești să ajung la Master, se va resta rank-ul și pot să fiu din nou la bronz, deci o să, na, fie greu. Bun, bă, haide să jucăm în continuare, să vedem, poate putem să ajungem la Gold 2, Gold 3, Diamond, cine știe. Ar fi foarte mișto, Hot Zone. Nu prea îmi place Hot Zone, mai ales arta asta, mie îmi place mai mult hai arta cu două de alea. Leon ar merge, da. Ok. Se poate întâmpla și asta și destul de nașpa. Mă rog, Bounty. Aș lua pe Cold, dar... Cred că ar fi bun un Barley, sincer. Dar dacă celălalt tip va lua un Colt, e nașpa. Oh my god, l-a luat pe Mico, e nașpa. Va fi destul de nașpa meciul ăsta, fiindcă nu o să răpe mine acel Mico. Oh my god, ia uite-l. Hai să vedem ce putem face. Hop. Va trebui să încerc să dau niște predictori, ceea ce eu nu prea sunt în stare, adică nu sunt cel mai bun în a da predictori. Pentru mine e destul de dificil, adică să ghicești unde se va duce adversarul și care va fi mișcarea, ai nevoie de un big brain. Hop. Opa, hai că e bine, o ducem bine. Vino aici. Opa. Fugiți. Mie îmi place gadgetul ăsta, că pot să dau heal pot să-mi dau heal mie și totodată și echipierilor mei. E foarte ok. Ia că mai dau o dată, ca să avem. Opa. Și... Oh, nu, vine pe mine, fuck, nu-mi place. Nu. Oh, let's go! Oh my god, nu vine să cred. Oh my god. Am fost un meci destul de interesant, deci până acum e un episod destul de ok. Adică am câștigat meciurile astea la rând, astea 3 meciuri. Chiar mă mir, de obicei nu fac asta. Asta e bine, da. Să zicem că meciurile trecute nu au fost foarte bune, care le jucasem la ranked, dar, totuși... Da, ia să zicem, vreau să văd și eu niște prieteni la...
Ok, haide să jucăm în continuare. Să vedem ce mai putem face. Dacă ajung azi la Diamond, deși nu prea cred. My god, knockout. La knockout vreau să le iau neapărat pe Leon. Cu Leon sunt foarte bun, e main-ul meu. Și de asta vreau să apară Mecha Leon mai repede să-l iau. Sincer, dacă va apărea vreodată în PES un schimb pe Leon, eu chiar o să iau acel PES, vă zic cât de sincer pot. Adică, cum v-am zis, Leon e main-ul meu și brawler-ul meu favorit. Oh my god, nu merge netul. Dar pe netul meu e bombă, e bun. Deci, nu știu. Nu știu care e faza cu Brawl Stars, serverele Brawl Stars-ului, după cum știm cu toții, sunt destul de nașpa. Cred că a fost cea mai nașpa decizie care a luat-o acel Leon și... Opa, mai sunt noi decât cu Chester. Hai că e bine. Va zic că nu știu ce ultimat are. Că Chester are mai multe ultimate. Deci ar trebui să fim precauți. Oh, ok. Asta a fost interesant, dar e foarte enervant. O să pun un emote că nu merge netul. Că mi s-a întâmplat și e nașpa. Ok. Cred că o să fac chestia asta. Opa, a fost cea mai proastă decizie pe care am făcut eu vreodată. Oh my god. Hai, vă rog frumos. Da. Cred că mici o să nu va mai fi la fel de norocos cum am fost celălalt. Dă ultimata, dă ultimata, dă ultimata, ce faci? Dă ultimata, dă ultimata, băi! Mai mă, frate, de ce nu dai ultimata? Avea ultimata, ce dai și tu mine? Avea ultimata, mori așa, frate. Puteai să le dai triple kill. Da, na. Randomii vor fi random pentru totdeauna. Nici eu n-am jucat într-adevăr bine, dar totuși, man, el a avut ultimata. Ați văzut că au fost toți trei acolo în bush, putea să dea ultimata și să le dea triple kill. Și am fi câștigat. Da, măcar câștigăm acum. Adică, nu cred că are cum acest Leon să ne bată. E toți trei. Adică dacă va reuși asta, eu nebunesc. Nu te duce în față, așa? E ok. Da, e bine. Hai. Hai că tu și-a jucat-o bine tipul ăsta. Dar cum am zis, ok, epic. E bun și epic. Chiar dacă nu mi-a dat mie cel mai bun lucru. Vreau să... Bă, dar mă enervează că primesc într-una mesaje, frate. Ia, vreau să pun ăsta și... Opa, vreau să pun ăsta. Și cred că o să pun clovnul sau ăsta cu tor. Cred că o să las clovnul. Adică nu foarte mulți oameni au clovnul, dar așa nici foarte mulți oameni au nici foarte mulți oameni au ăsta sau ăsta, care au fost, cred că din 2020 sau ceva. Ăsta nu știu de unde l-am. Dar nu știu, las ăsta cred sau. Da, las ăsta. Sunt foarte mulți oameni care sunt foarte mulți oameni care au fost extrem de toxici cu mine și îmi dau într-una dislike și clovn și dacă nu țin clovn, atunci mă enervez și n-am. Trebuie să fac ceva. Uite ăsta Goilo, nu știu cum se pronunță numele lui, văd că are și el YouTube sau ceva genul. Uite, Goiclo, poate e ceva în jurătură și eu spun și eu, ar fi ceva. Cacraci! A, da, apropo, să vreau să vă arăt și locker-ul meu într-un fel pe... Crow, pentru că Crow e prima mea legendară. Nu e legendara mea favorită, adică aș vrea ca prima mea legendară să fi fost Leon. Dar na, ce să faci, n-ai ce să faci. Și Mariposa Piper e un skin foarte mișto, îl vreau. Chiar vreau skinul ăsta. Da, na. Să-mi pice și mie dintr-un star drop. Dacă mi-ar pica dintr-un star drop ar fi foarte bine. Ha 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 ha. I always get my mark. Am văzut o persoană pe TikTok care a spus că Leon e noi skill și nu știu dacă pot neapărat să accept. Adică mare parte da, dai spam, dar totuși când ești la o distanță mare nu poți să-mi spui mie că poți să dai spam, pentru că
cu Leon vei ajunge în multe situații în care, uite cum e cu Spike-ul ăsta. Și nu puteți să-mi spuneți mie că o situație ca asta, cum o fac eu acum, ar fi low skill. Deci, uite, acum când spamezi e kind of low skill, dar, totuși, chiar mă mir cum am reușit să fac toate clutch-urile astea într-un fel. Nu știu, se pare că așa ca primul episod de Brawl Stars să fie destul de norocos. Și parcă vezi că se întâmplă ceva la final și... Da, nu mai... Dar dă să aleg repede de Invisihilu pe... nu Invisihilu, doamne. Ăsta, Smoke Trails-ul pe... Leon pe Brawl Ball e cel mai bun. Dar, sincer, Invisihilu nu-i găsesc rostul... pe Brawl Ball, unde... E bine să ai mingea, să-ți dai invizibilitatea și să dai viteză, să te duci repede către poartă. Asta zic eu. Uite, cred că pot să fac aici o chestie. Hop! Nu cred! Hai, dă-i... Mam, dar n-are ce să-i facă. Damn, și puteam să dau acolo un gol foarte frumos. Nu știu, adică, după atâtea meciuri... Vă dați seama că nu pot să câștig la nesfârșit. Deci, asta e trista poveste. Ai, mă, Shelly asta ne-a distrus toată asta. Nu e deloc bine. Trebuie să mă fac invizibil și o să merg cu viteză mare. Haideți, vă rog. Dă-i Hyper Charge, fă ceva, te rog. Aoleu. Damn, te rog, spune că o să dai gol. N-a dat gol. Da. Am auzit cumva baby și, mă rog. Se pare că aud chestii. Și chestii care n-ar trebui în mod normal să le aud. Dar, na. Hai că fac asta. Da, mă, dar e cea mai proastă alegerea mea, fiindcă... Na. Hai că poți să dai, nu poți să dai. Damn. Uite, aici chiar ar fi fost bine Invisihilu. Oh my... De ce? Nu! Bro! Low skill, bro, la Redguard! Ce e asta, mă? Tu dai pas înapoi, frate! Dai auto-aim de acolo, mă! Măcar... Nu mai pot curentă-mi ăștia! Bă, și putea să dea gol, că erau ăia toți morți, frate. Ia uite, fii, uite ce face aici. Nici măcar nu poate să apere Shelly-ul ăsta. Aoleo. Ia-o și fugi cu ea. De ce mi-o dai mie? Dă pasă, fă ceva. Te rog, dă pasă. Poți să dai gol, dacă nu dai... Bravo. Dacă nu dădea tipul ăla gol, eu pă nebuneam. Oh my god. Îmi urăsc uneori cu echipierii. Bun. Nice. Hai că a fost bun meciul ăsta. Wow, bă, nu vine să cred cum am câștigat și am ajuns la gol 2. Ia zi-mi, mă, rank up. Mie niciodată nu mi-a dat un skin. Absolut niciodată nu mi-a dat un skin și... 800 de blinguri. Aoleu, niciodată nu o să-mi dea un skin din ăsta. Și chiar episodul ăsta a fost actually chiar destul de norocos, dar într-un fel și ghinionist. Acum probabil vă întrebați de ce a fost ghinionist. E bine, primesc într-una mesaje și s-a apelat pe ceva grup cu niște prieteni și e extrem de enervant. Cred că o să le dau mut. Dar mă rog, ăsta a fost episodul de astăzi. Eu sper că v-a plăcut, a fost ceva destul de interesant. Așa că, da, uitați cash only aici lor. Ok, eu am fost Remus, iar noi ne vom revedea în următorul episod. Pa, pa!